Salutare, eu sunt Cătălina și astăzi vin cu un nou videoclip. Astăzi vom juca Sims. Este primul clip pentru acest canal, după cum ați văzut pe canalul Psica Gamer. Deci era vechiul meu canal, anunțul. Acesta este canalul meu nou. Adică deja vom filma pe aici jocurile, nu vom face vlog, nu voi nu. Vlog-urile vom face pe alt canal. Așa nu am timp să filmez pe ăsta, nu și pe ăla. Și sper să vă placă acest nou canal, mi-a schimbat numele, totul. De ce nu mai pune Psica? Mulți nu știu engleză la mine în caz, așa că nu știu ce înseamnă chef. Și așa că, papa, mulți știu, ok? Vreo 2 elevi nu știu ce înseamnă chef. Hai mă, dacă s-a logat mai repede, vreau să vă arăt lucruri noi Sims, adică părul, totul ce s-a adăugat în ultimele luni. Sunt foarte fericită că în sfârșit am reușit să fac un nou canal și am luat-o de la început. O luăm din nou de la zero. Mulți zic astăzi, zice că nu merge. Uite mă, nu merge flipul anunțul ăla, sau ăsta, nu merge. Dar va merge mă, eu am încercat să mă haide mă, oamenii. Ok, da, am intrat așa. Nu, poate. Și ne uităm, ok, zeangă, gente. Și ce mai? Și ce, și ce? Meu unii? Nu, gata, am sprat, haide mă. Hai să mergem în oraș să vedem dacă nu apoi în față de și trebuie să apară ceva nou. Adică am făcut o misiune în care s-au adăugat geamuri cu vorbire. Nu forever, nu apare. Așteptăm geamuri. Ok. Eu aici construiesc o casă și o să construim și în acest clip. Dacă doriți episod cu Minecraft sau cu Wattpad-ul, să scrieți în comentarii. Abia am început-o și cam așa arată. Aici vor fi camere și tot camere, dar nu mi-e de mână, trebuie să știu cum arată, e atât de ciudată și trebuie să mai fac o cameră, nu știu. Aici va fi un hall, aici va fi o cameră, aici o baie și aici o cameră. Și aici tot o cameră. Iar aici tot camera, baie, camera părinților, camera și iar cameră. Aici deja. Camera asta va fi camera unui fete. Și hai să o începem. Ok, pe ceva. Ok. În primul rând vreau să-i punem patul, care va fi un pat așa mai... Adică să fie mai matură, mai matur. Iar și vom pune patul ăsta. Îl vom pune la mijloc. Pentru că cea fată că o să fie cu iubitul ei. Ce glumesc, mă. Atunci nu pot să dorm împreună. Dar dacă ea va deveni matură și se va maturiza și va deveni și va fi iubită, de astea vor te dormi împreună. Sper că e bine. Îi vom pune de asta pentru că e fată. Și cum să nu ai pe așa ceva. Ok. Ok, nu aici pentru că aici intră, a să fie intrarea în baie și o să intră, va trebui să treacă prin camera părinților, ok, mai. Dar trebuie să mă văd cum ok, vom intra în baie, din baie într-o cameră și din camera asta vom duce în sus. Așa, nu am idei ce fac. Vom avea nevoie de lumini pentru fata, așa că vom duce la tot aici, vom lua luminițe de alea. Cred că de asta vom lua negre, pentru că vreau să fie să-și dea seama că aici mă trăiești pe o adolescentă, nu un copil de 2 ani. Vom pune și tapeta. Tapeta vreau să fie roșie în pătrățele. Așa. Iar pe jos va fi neagră. Pentru că nu prea găsesc. Ce așa, vreau să vedem la neagră perfectă, mă. Hai să vedem acum. Parcă, ok, arată decent. Nu mai bine să... Ok, hai să facem pe jos roșu și tapeta neagră. Pentru că... pe jos roșu. Am ce face toată camera roșie, mă tot știți. Arată ciudat, adică toată camera roșie. Sau altfel roșu, hai să facem altfel roșu. Nu știu, nu mi-e bine de idei momentan. Dar
și arată liber și negru. Ok, alb, roșu, negru, da, ce văd cât de negru. Dar vreau altă tapetă aia, așa, ceva de genul. Sau altceva pe șoasă. Negru nu, pentru că face prea... Nu știu, arată bine cu roșu și atât, dar e prea mult roșu, atunci... Așa că arată bine, dar e prea întunecat, așa că vreau să așa. Vom pune luminițele și vreau ceva cu roșu. Mai bine, nu știu. Hai să punem astea, pentru că au negru, vreau roșu, că e normal. Ima nu înseamnă ima, deloc. Nu vom pune chistat, nici în vis nu vom pune. Haide mă. Bă, nu găsesc ceva roșu. Hai să punem ceva de genul, că e albă și avem nevoie de albă. Să se dă seama, pentru că aici e o cameră calculator, nu pentru cameră, pentru copii de 2 ani. Nu știu dacă asta aici nu prea, da, și merge. Ok, în rog. Am terminat cu luminile, acum vom pune pentru adolescenți, vom pune ceva, știți voi, pose. Pentru fete cu băieți, sigur. Eu chiar dacă aproape sunt adolescent pentru 14 ani, adică la iarnă pe 25 decembrie, de 14 ani, sunt adolescent, dar totdeauna nu port postele astea în casa mea. Ok, vom pune, putem spune el, îmi face să fac eu, adică cred că e genul. Asta să mă pe aici. Nu vreau să stai aici. Țin și la slăchii, chiar de cum... Doamne, ok, asta e așa. Apoi, deci înapoi. Ok, sunt luat, ok. Îl vom pune în fața asta, deci. Așa, repede. Ok, acum vă pune o canapea roll. Hai să punem, wow. Vă pune și astea, dar cred că nu cam așa e. Ceva artistic, nu știu, și face cameră cu plastic. Așa. Nu știu cum vine așa. Cred că așa se... Cred că punem așa, eu nu știu, nu am niște ceva în fața mea. Hai să punem o canapea de 2 persoane. Dar poți și de 2 persoane sau altă ceva de genul. Mă, prea aproape, nu, vreau să văd cum se. Nu, și asta poate să fie în baie, nu taman aici. Taman acolo. Hai să punem canapea de 2 persoane. Asta canapea e, cred că e de fol, foarte sis. Mai bine fon. Normal, fără așa puțin. Și să adăugăm un televizor pentru că chituie. Wow, are nevoie să facă. Cât că aducem? Mă facem mânțul, tate. Tata, am dat televizor. Ia televizorul. Am dat televizorul mare. Când am terminat cu camera ei, cred că calculatorul a rămas foarte mult, așa că se ne face calculatorul care va fi... Acum am zis, l-am gândit, am mai pus calculatorul. Deci cum se pune, Deci am dat... Nu o să-mi perspective, ok, și aici vom pune ușa. Ok, vom lua ușile. Вот эти чувары ворушили, ну или вот. Пойди, это не скучно. Например, серьезно ворушили. И вам пони. Окей, иди кулики, потому что все вот здесь. Окей. Iar aici vom face o cameră. Camera asta se duce de data. Adică sper să-mi meargă ideea asta, pentru că nu mai am idei. Bă,
Bă, merge! Poate zice, dar zice că mi-a rătănit câte... Bă, nu bagi. Știu că îmi lasă foarte mult, dar uite să știu cât să ieși. Nu știu dacă să iei o ușă, să capăt, să bucați, ok, era destul de ok. E o scară foarte mică, dar e ok, adică uitați-vă și voi. Ok. Hai să începem cu baie, cu camera părinților. Nu e pus ferește, asta mă observat, că e fost era ferește. O să vedeți ce geamă ce mult. Trebuie ceva cu asta. Așa, mică, așa. Ce de așa? Așa trebuie. Am revenit. Ok. Ce dracu să fac vocea mea acum o secundă. Ok. Vom pune acum toaletă. Nu, sunt disperat mâine. Ce toaletă! Bă, nu, asta e toaletă. Uitați ce toaletă. Când drăguță. Hai să am așa o toaletă. Știu, baia e foarte mare. Nu știu, îmi pare că baia e prea mare. Nu. Baia e foarte mare. Hai să facem baia un pic la mine. E foarte mare, uitați ce voi. Atât. Bine, facem o baie, dar pentru... Facem o baie, uitați voi. Nu, până la ce face de mea, foarte mare. Baie, adică foarte mare. Nu știu, așa că putem pune. Da, vedeți, dar îmi place camera animată și ce înseamnă pentru baie pentru băieți. Sau un pe pentru fete și pentru băieți. Nu între pentru băieți, nu știu. Hai să facem un baie așa, nu știu cum să facem pentru băieți. Nu e vreo mult. Să nu să între. Pentru puteți, nu chiar. Ok. Vom pune tapetă, tot așa vom face același efort. Scoate niște tapetă din asta. Asta. Exact, cu baie. Am făcut două băi. Ok, nu bine așa. Hai să punem patul. Patul Lora. Nu că patul părinților. Vă punem patul așa. Nu prea măgier, nu vreau să fie dita mai modernitatea. Patul părinților, știi? Tot așa e perfect. E diferit, așa, știi? E pentru părinți, nu e pentru frumusețe. Vom pune așa. Dar părinții nu mică, dar cred că eu nu o să am nevoie de față. Nu o să am nevoie de față. Ok. Acum o bună lumină și televizor. O bună pe televizor. Sunt telefon să nu știu. Nu știu ce de televizor. Ce spune eu. Ok, vom lua o canapea. Nu așa canapea, știți? Potriveață. Nu pot pune canapea. Vă pune un calculator în caz că au nevoie de a face ceva. Un calculator de fapt. Și mă pune lumină și gata cu camera părinților. În camera părinților nu trebuie să foarte mult pentru că ei sunt părinți și nu au nevoie chiar de iPad. Așa că să punem luminile și vreau ceva știu așa ca să vedeți. Ok, asta se poate și aici. Ok. Și-a terminat camera părinților. Ok, părinții n-au primit. Ok, și cum? Da, ok. Atât. Nu trebuie să încăpă ușa. Trebuie să se ducă. Asta e perfect. Camera să nu
prea mult, pentru că 2 minute, baia să fac singură pentru că nu trebuie să fac baia. Aici tot să fac singură, aici fac bucătărie, aici ne mănânc aici, bai nu aici, niște de aici, ceva mini, ceva de genul. Vă intra așa în camera asta și din camera asta se vorbește, uite că le și asta. Dar eu intrăm în bucătărie și în baie, ok? Să vă vedem. Ok, hai să plecăm să vedem ce că atunci continuăm. Așa ne vedem. După asta, mă. O oră, 2 ore. Ok. E gata. Uaaaa! Poate ce se întâmplă cu lumea asta, ok. Ok, cine e cel mai bun să-ți acasă? Poți să-ți acasă măcar de el. Nu vei găsi ceva. Să vedem care. Ok. Luna, treci înapoi! Oh, pai, ce trebuie să dăm cartofi și pe o bine să mâncăm. Tu vezi tot acasă pentru că le... Ok, n-aș că de mulțimi, asta e problema. Haide, mă! Haide, fuck it! Bă! Ok. Nu se face asta, nu! Oh, e bine. Să făcăzei. Nu o să dau din acine, pentru că nu vreau să fie tot acum. Ok, ea e bine deja. Ok, hai să facem tot. Să fie bine, da? Dar părinții mei, eu vreau că să iei, e drăguț, ok? Ba, asta chiar nu fac, știi, asta chiar îmi place foarte mult. E corul, asta e fereastră sau e o ușă, la chestii, cine e idiot? Ce idiot ar pune așa o fereastră mare în baie, chiar în baie? Și ce idiot ar sta pe canapea în baie, zic că l-am uitat. Deci aici vreau facem televizorul, aici o bucătărie superbă, chiar superbă, deci așa un fel de grădină, totul e ok. Hai să mergem la Arianda, adică la Mary Grande, aici stai problema, să mergem la Iași și să facem niște verici pe ea. Și apoi toți apoi adolescenți acolo, pentru că Justin mă țin că e chiar, nu știu. Ah, ce vrei să gândești la bani? Hei, să gândești la bani, ok, amândoi vă cupeți. Yay, what is this, Ariana? Așa ce învățat eu, trece cu amă. Trece cu nu? Ok, hai să vedem cine este. Aidan era ăla? Justin. Am rămas la Justin. Deja. Ok. Pentru Aidan e... Doar Harry, te zic că eu doar Harry e iubit. Adică trebuie să adăugăm un copil local și eu fac la adultul. Da, Justin trece la apartament. Haide, mă, Justin. Ok. Dar am băgat cum am făcut acolo aici. Că mă uitam pe YouTube. Ce din România? E adevărat că Justin Bieber vine la sfârșitul lui iulie, mai țin în România? Că dacă da, vă urmă că toți, vă spun sincer. Ce eu nu știu să văd că Justin Bieber, că se care mor pe la lui și mor pe câințele lui și asta la câințele lui și nu știu ce să mă fac. Ok? Cum? Și l-am adăugat și Sims, mă. Haide. Cana mea. Haide, mă, vom pleca la adolescenție. Până nu nebunesc. Adică eu. Tot aici să rămân aici. Fac adolescență. Aici rămân. Dar nu se level 2, bravo! Ai level 2, ok. Cred că mai gătesc. Justin. Hey. Ariana.
Ok. Luna. Păi și tu ceva. Da, ce de pizza, nu știu. Ok. Cine vrea pizza și cine vrea să mănânce ceva pizza și nu știu. Ok. Ya spune nici așa că vreau. Bă, ce să observați? Ok. Hai să mișcăm. Nu faine. Nu vă să nu puneți pe la unii întreba, ok, au și vă la mâncat, vreau să mâncați pizza. Nu sunteți așa unul. La papare. Sau și tot online și pe mine așa. Foarte tare pentru că uitați și voi. Și se pun la masă, nu mănâncă n-ai pe știi unii. Așa. Așa. Fiecare să stângă hârtie. Așa, tu aici, tu aici, tu aici. Și ce să faci acolo? Ce o să strângă, vreau? Strângeți-mă ceva. Aha, ok. Ziceți-mă cineva că nu o să fie aici așa. Perfect, gata. Ok. Ce pornite. Tot eu zici, da. Pentru că băieților ăștia sunt foarte stați. Da, sunt o grămadă de postere. Ia construi cu băieți și cu fete și cu pisicuțe. Mai trebuie să cu aia. Ok, foarte drăguță. Este camera fetelor. Ok. Unii. Împreună unii. Uite. Nico. What? Uite, cine mai ok, cred că sunteți mă, ce e cu Harry? Înseamnă că Aiden n-are Harry, tu? Ok, Aiden n-are iubită. Da, hai de mă, Pompeiilor. Bam! What is this? No. O să zic super Ariana, că e până am iubit-o, mă, gay-ule. Ele gay. Gata! Se întâlnesc! Dar Justin Bieber stă aici și se uite cum e ăștia doi se sărută. Și... Da. O fi mă trebuie, nu e că vreau să fac pe ăștia doi să se sărut. Papa mea, ce băbie asta? Să se sărut, era să se... Da. Așa, și tăiem sărut. What? Luna! Luna, vedeți, mă, de 25 ce vrei să rămâi zăpâniată cu asta? S-a sparat. Sparat. Nu, ți-l-am zisat. Gata. Ok. Mai rămas doar Aiden, care a plâns lângă mult, pentru că n-a iubită. Iar azi, Aiden nu a iubită. Ok. Iubita va fi să rămână Ariana. Nu știu, Ana Bieber va fi Justin Bieber. Ana va avea o fată, deci va avea pe... Ei, da, nu? Fuck it. Nu lăsă. Intră numele tehnic al meu. Mina. Ok, Mina. Mina Bieber.
Bă, dar weekendul nu v-ați gândit încă, deci eu vreau să fac un copil. Uite la noi. E așa, ok, Ana, tu de pus de torturi, are nevoie de 3 torturi. Unu. Oh. Așa. Ai făcut unul. În timp ce eu desfac pe unul. Gata, perfect. Am bine. Avem 3 torturi. Începem treaba. Da, trebuie să mă gândesc la nume. Hai să ne gândim acum fuga să gândesc la nume. Rozi eu cheamă. Izabela, dar Bela. Hai să spunem Izabela, dar să vorbesc Bela înseamnă că e Iza. Bela. Trebuie ochii. Căpui. O culoare pelii. Bună știți. Ar trebui să fie scoată. Nu avem nicio fată încă de scoată. Blondă tot nu avem. Nu avem. Hai să facem. Așa. Ok. Nu mai dăm nicio îmbrăcăm. Ana e cu plăcă. Izabela Bieber, Andra din oraș, acum punem la vizită lui Aiden. Sincerau de gândit. Izabela Bieber, nu te gândești? Nu cunoaște site-ul. Trebuie să cunoaște viața real, nu prin muzică, sau prin jocuri, sau prin dacă este. Ok, fac chestia. Să zice pătoi, ce pătuc mare. Este pe la parameașul. Ziua. Ok, mama e dacă nu știi divă. Nu e divă, dar e fotomodel. E model. Am închis aici. Ok. Încă 3 minute terminăm clipul. Cât s-a făcut? Sincer, clipul ăsta a fost destul de ok pentru primul clip. Pentru noi nu e înțeleg. Am pe 400 de abonați. Ok, școala. Nu o să fie modernă deloc. Deloc. What? Ce acolo arată destul de ok. Dar arată mai mult ca... Arată mai mult ca o spectrare. Adică eu mă pe mai suficient, dar arată mult ca... Așa că noi nu vrem ca... Hai să vedem părul ăla, nu? Ce s-a întâmplat ca... Blondă. Păi și din asta ce face așa. Da, dar stai că se pune după bun, băndătă. Nu știu cum pune așa, dar stai că se pune foarte tare. Ok, acum îmbrăcăm mintea. Cum nu îmbrăcăm mintea? Hai să luăm așa ceva. Dar mai are ceva ceva ok. Hai să luăm din așa. Și doar încă să vede să schimb. Îmi place că pe mine acolo. Nu mai place deloc mie îmbrăcată. Nu-mi plac pantalonii. Barbă, nu?
Ok, am trecut de 35 deja, dar... nu, am găsit ceva. Cum să ia? Asta mi-i face lucru mai lung. Nu. Ce să dau? Ce să fie? Nu chiar să sfătuiți loc să fac. Dar vă spun că ai gândit data astăzi și uite ce vă târziu. Nu pe asta, nu doar ea. Nu am terminat cu ea. Acesta a fost clipul de azi. Dacă v-a plăcut, dați like, share, subscribe, să vă abonați la canalul ăsta. Nu l-am deja Psica Gamer, nu mai există în lumea asta, nu mai există pe YouTube. De că de pe ăla vă să mă abonez la mai mulți canale.